Bine ați revenit, dragii mei, la un nou videoclip. De această dată vă invit la două citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul să transmită în acest moment în care tu ai intrat pe acest videoclip. Mă simt ghidată să spun faptul că în acest moment este o conexiune foarte specială pe care tu o ai cu divinitatea. În acest moment ți se transmite un mesaj foarte puternic, da, pe care este nevoie să-l cunoști. Este un mesaj care îți poate schimba viața. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra mov. Poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, sau poți să asculți ambele numere și apoi să-mi spui care este varianta cea mai potrivită pentru sufletul tău. Și acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Și începem cu cei de la numărul 1, cei care ați ales piatra galbenă. Vom începe cu un mesaj din partea oracolului lunii, să vedem ce mesaj ai tu în acest moment, ce trebuie tu să cunoști efectiv, ce trebuie să știi. Au ieșit multe mesaje, s-a întors și o carte, le voi lua pe toate în considerare, deși am cerut doar un mesaj. Văd în primul rând o conexiune cu următoarele semne zodiacale: Berbec, Leu, Gemeni. Ți se spune să faci ceea ce simți, să iei atitudine. Primul mesaj. Să fii sălbatic, să faci ceea ce simți, să-ți asculți pasiunea, să-ți asculți acea atracție pe care tu o ai față de un domeniu, față de o persoană, față de ceva anume, pentru a ieși la lumină. Deci urmează cumva semnele care apar în jurul tău. Ultimul mesaj pentru tine este să îmbrățișezi cursul vieții. Da? Să lași lucrurile să curgă precum un râu și să mergi cu ele. Să mergi cu ele. Este clar aici că este nevoie să-ți asculți emoțiile, să-ți asculți sentimentele, să faci tot ceea ce simți tu, dar să încerci cumva să nu controlezi lucrurile. Asta simt foarte puternic să-ți transmit. Pentru că simt aici un nou început, niște emoții noi, un domeniu nou. Poate este o perioadă puțin mai agresivă, mai agitată pentru unii, nu e valabil pentru toți. Bun, să vedem, dragii mei, în continuare. Vreau să cer mesaje din partea tarotului, să vedem ce trebuie tu să cunoști în acest moment. Care sunt mesajele pentru tine? Prima carte a ieșit și să știi că această carte mie mi-a atras atenția chiar înainte să încep citirea, înainte să încep să-mi pregătesc aici tot ceea ce aveam nevoie. Avem deja două cărți. Avem Temperanța și 7 de bâte. O conexiune văd cu zodia Săgetător. Însă văd pe cineva care se străduiește să împace două lucruri deodată, două persoane, două proiecte. Poate tu încerci aici să te vindeci, pentru că, uite, 7 de bâte vorbește și despre o energie puțin agresivă, da? Deci, așa cum spuneam aici, e clar că tu simți să mergi undeva anume. Simți foarte puternic să faci ceva anume și cărțile spun da. Fă acel lucru. Fă acel lucru. Mai văd și două persoane diferite, o persoană mai practică, o persoană mai spirituală. Da? Valetul de spade, wow! Multe mesaje, dragilor. Mai văd aici o legătură cu o persoană mai tânără sau o persoană care este cumva mai emoțională, este mai sensibilă. Poate să fie un copil sau cineva care se află la început de drum dintr-un anumit punct de vedere. Da? Mai văd faptul că ai legătură cu cineva care este imatur din punct de vedere emoțional și care cumva pune totul la suflet. Persoana asta nu este, să spun așa, matură. Apoi avem Cavalerul de bâte. Mai văd pe cineva care
se aventurează, cineva care se simte foarte atras de un anumit lucru și este gata să pornească pe un drum, este gata să acționeze, este gata să spună lucrurilor pe nume. Apoi avem un rege de monede. E ca și cum cineva călătorește aici. Cineva este cumva într-o perioadă în care nu prea știe ce vrea sau acum are o stare bună, acum nu mai are o stare bună. Acum răspunde la mesaje, apoi nu mai răspunde la mesaje. Deci, oarecum este un astfel de ciclu, simt eu să transmit aici pentru unii dintre voi. Regele de monede este o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Văd o persoană stabilă, sigură pe ea. Este o persoană care știe foarte bine ce își dorește. Este regele banilor, deci poate discutăm și despre cineva care are nevoie de o confirmare din punct de vedere material. Și văd în unele cazuri un nou început, un nou proiect, un nou loc de muncă, o nouă afacere. Este ceva nou ce tu în momentul de față celebrezi, da, sărbătorești sau urmează să faci acest lucru. Dar în unele cazuri mai simt că în cadrul unui cuplu care era deja format, a mai apărut cineva, fie la nivel de flirt, fie fizic, da, prin interacțiuni. Vreau să clarificăm puțin această arcană majoră, temperanța, să vedem ce vrea să transmită, mai mult de atât. Da, se pare că cineva aici încearcă să-și vindece o durere. Și acum înțeleg, deci simt energia unei persoane, fie mai tinere, fie este o persoană care arată din punct de vedere fizic mult mai tânăr față de vârsta pe care o are. Fie pentru alții, este chiar o persoană imatură din punct de vedere emoțional, da? Pentru că e clar că acest om a suferit foarte mult în trecut și acum încearcă să facă pace cu trecutul. Să lase deoparte acele lucruri care nu mai funcționează, acele lucruri care nu mai sunt benefice. Și își dorește iubire, își dorește împlinire, mulțumire. Și este pregătit să lupte, este pregătit să acționeze. Da? Văd un drum pe care îl face sau cineva care face un drum către acest om. Simt că tu ai întrebat aici de cineva, deci unii ați întrebat de o persoană. Unii. Ai văd un drum și o persoană mai tânără, da? Sau faptul că aici este o persoană care se simte puțin frustrată. Cuiva văd că este teamă sau cineva a obosit în legătură cu așteptare și abia așteaptă să vă revedeți, să faceți un drum împreună, să comunicați, mai văd aici. Wow, îndrăgostiții, turnul, puterea și cavalerul de bâte. Dragilor, aici am un mesaj foarte important pentru cineva. Fie tu te apuci și faci niște gesturi față de un om și îl surprinzi total, fie pentru alții dintre voi cineva vă va surprinde prin reacția pe care o va avea. Cavalerul de bâte este cel care se aruncă așa cu capul înainte. Este cel care se îndrăgostește. Și e clar că aici cineva îți va declara dragoste. Este o persoană căreia este teamă de un refuz, de o respingere. Mai văd. Acest rege de monede despre care vorbeam eu, da? Se pare că fie omul ăsta se maturizează și ajunge ca un rege de monede, fie este vorba despre o situație în care tu crezi foarte mult. Pentru că mai văd și un alt scenariu aici pentru cineva, sau poate este tot pentru tine, atenție. Ai un proiect, ai ceva în desfășurare, da? Un loc de muncă, un răspuns, o relație. Și situația asta când merge, când nu merge, simt foarte puternic aici că ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine, ți-e teamă, ai obosit cu o anumită așteptare, dar deodată totul se
pornește, deodată totul începe să se miște, atenție, iar în final văd foarte multă stabilitate. Foarte multă stabilitate. Deci dacă este vorba despre așa ceva, răspunsul este da, chiar dacă lucrurile când merg, când nu merg. Hai să vedem un mesaj din partea îngerilor. Primul mesaj, au ieșit mai multe, dar le voi lua pe toate în considerare. Și avem prietenie. Cuplurile de succes sunt prieteni buni. Deci, e clar, prietenia este foarte importantă într-o relație. Foarte important. Și mai avem întoarcere, deci cineva se întoarce din trecutul tău. Cineva se întoarce aici din trecutul tău. Poate să fie o persoană, da, care ți este prieten în acest moment sau poate ați rămas așa la nivel de prieteni că nu ați avut curaj nici unul, nici altul. Mai avem mesajul fidelitate pentru cineva. Să vedem un alt mesaj în acest moment. Vieți anterioare. Ne unim iubirea din nou și din nou în vieți diferite. Deci aici este clar o relație karmică. Deci voi aici ați mai fost împreună în altă viață. Și acum era nevoie să vă revedeți. Este adevărat, sunt niște obstacole. Sunt niște obstacole, deci dacă e vorba de dragoste sau dacă este vorba despre ceva ce tu cu siguranță în altă viață ai făcut sau în altă dimensiune, însă în acest moment sunt niște blocaje. Ți se spune să cauți soluții în jurul tău pentru a găsi fericire și să te gândești cu grijă la această situație, cu atenție. Hai să vedem și un ultim mesaj. Te voi ruga să pui o întrebare. Te voi ruga să pui o întrebare și să vedem ce răspuns îți oferă îngerii pentru tine. Se spune că nu este timpul potrivit acum, în acest moment, acum când tu vezi citirea, dar următorul mesaj este în viitorul foarte apropiat din momentul în care tu vezi citirea, deci acum nu, dar în viitorul apropiat. Și îngerii spun în felul următor, să ceri ajutor din partea celorlalți. Foarte interesant, foarte, foarte interesant. Și răspunsul este da. Da. Răspunsul este da. Categoric da. Ești pregătit. Uite, în următoarele câteva luni, ți se spune. O fericire mare, o schimbare mare. Dragii mei, acestea au fost previziunile, acestea au fost mesajele din partea Universului pentru tine în acest moment. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare, mare drag. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like. Sunt funcții gratuite pentru toți și astfel îmi puteți mulțumi, astfel mă puteți ajuta foarte mult. De asemenea, vă mulțumesc tuturor pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Îți mulțumesc pentru că distribui aceste videoclipuri, dar și pentru că recomanzi canalul persoanelor dragi ție. Te îmbrățișez cu drag și să ne revedem cu bine și la un alt număr sau la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra mov. Hai să vedem așadar, în primul rând, un mesaj din partea oracolului lunii, să vedem ce trebuie tu să cunoști în acest moment, care sunt mesajele pentru tine. Ok, a ieșit deja un mesaj, dar mai simt nevoia să mai iau încă un mesaj, 2 mesaje și simt să mă opresc momentan. Și avem să fii umil, da? Cumva să încerci să-ți dai seama de valoarea ta, de valoarea celorlalți și să găsești oarecum un echilibru. Următorul mesaj pentru tine este să ai încredere că totul va fi bine. Da? Să lași lucrurile să se întâmple. Avem o conexiune cu zodia Leu, zodia Fecioară.
Pentru unii poate să fie vorba despre o avansare la locul de muncă sau despre un șef, despre o persoană importantă din casă, din familie sau despre o poveste de iubire și despre niște activități în comun. Da? La baza pachetului avem interesant același mesaj ca la numărul 1, ce anume o lună plină în leu și că e bine să faci tot ceea ce simți tu, să acționezi așa cum simți. Bun, să vedem în continuare, dragii mei, și tarotul ce mesaje are să îți transmită în acest moment, ce trebuie tu să cunoști. Hai să vedem. În primul rând, primul mesaj este 9 de bâte. Văd o persoană obosită, o persoană care a lucrat foarte mult și care acum are nevoie de o pauză. Teama unei persoane privind o relație, privind o așteptare. Cineva spune aici, uite, aștept de mult timp acest lucru, simt că am obosit. Are legătură cu o sumă de bani sau are legătură cu niște lecții pe care cineva le tot învață sau cu un examen. Următorul mesaj este luna, avem aici 5 de cupe. O persoană care are niște traume, cineva care a suferit aici în trecut și care în momentul prezent trebuie să învețe să se bucure de viață, să se bucure de o imagine frumoasă, de un ceai bun, de o plimbare, de oamenii din jur, de tot ceea ce se află în această lume aici și acum. Mai văd pe cineva care are niște regrete. Cineva așteaptă de mult timp un anumit lucru și deja a început să-și facă tot felul de gânduri, tot felul de idei. Poate tu ești acea persoană. Da? Luna poate să spună despre o conexiune cu zodia Pești, dar și cu zodia Rac pentru unii. Da? Niște alegeri importante. Te afli într-o perioadă în care totul, da, nu este așa cum pare. Următorul mesaj, avem un 4 de bâte. Așa cum spuneam, după această perioadă ciudată, tensionată, universul ție îți transmite faptul că vei petrece ceva anume. Văd o aniversare, o zi de naștere, poate să fie vorba despre o nuntă, despre un moment în care te simți bine alături de colegii tăi sau alături de această persoană, te întâlnești, te bucuri de ceva anume. Cavalerul de cupe, următorul mesaj, aici este clar cineva care își dorește dragoste, cineva care vine către tine și îți propune dragoste sau poate chiar această persoană, cine știe, se gândește să vină către tine. Da? La fel, deci dacă ai întrebat de cineva. E o persoană, ți-am spus, tristă sau simte energia cuiva care este trist, are regrete, se uită spre partea neagră a lucrurilor, e puțin agitat pentru că nu înțelege ceea ce se întâmplă. Da? Dar aici văd multă bucurie. Apoi avem soarele, o arcană majoră, avem soarele și luna, foarte frumos, deci două energii complementare. Da? Soarele reprezintă o conexiune cu zodia Leu, dar și un bărbat, o autoritate. O persoană puternică, cineva care știe foarte bine ceea ce își dorește. Mai văd un succes pentru cineva, deci dacă ai întrebat de așa ceva, e un succes și avem 8 de spade. Însă cineva aici văd că se gândește obsesiv la un anumit lucru sau la o situație anume. Sfatul aici este să dai un pas în spate și să te detașezi de situație pentru că altfel lucrurile nu se vor materializa. Asta e regulă. Da? Ăsta e sfatul. Cineva își va dori controlul aici, dar nu știu cât de mult va reuși să-l dețină. Hai să clarificăm puțin situația. În primul rând vreau să văd 9 de bâte, da? Despre ce vrea să spună. Spune despre faptul că cineva a obosit din nou, deci în legătură cu așteptare, cu o sumă de bani, în legătură cu niște dovezi pe care cineva le dorește. Și 5 de cupe, aici discutăm despre turne, deci o rupere, o despărțire care a avut loc, o suferință pe care cineva a avut-o în trecut, da? Și o pasiune aici care se simte acum, dar
Fie tu ai o persoană foarte valoroasă lângă tine, fie în alte cazuri văd foarte clar faptul că intri în contact cu o persoană foarte sigură pe ea. Deci cineva are cumva niște resurse pe care nu le vede. Fie tu, fie celălalt. Uite, aici văd două victorii, două bucurii și o nouă emoție. Da? Noi emoții pe care tu le ai aici, eu văd clar acest lucru. 2 zile de naștere sau 2 petreceri, 2 evenimente. Sau 2 vești bune, repet. Patru de bâte, asul de spade, 4 de monede. Da? Și am întrebat pentru acest cavaler de cupe. Să știi că tu, această propunere pe care o primești, da? Sau această propunere pe care tu o vei face este foarte stabilă, este foarte sigură. Și văd clar o victorie, o bucurie foarte, foarte mare pentru tine. Unii puteți să aflați aici de o nuntă, de o petrecere, de un eveniment foarte mare și foarte frumos. Am întrebat soarele ce vrea să spună. Soarele vorbește despre un succes după o lungă așteptare, alături de un rege de cupe. O conexiune văd cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. O bucurie legată de zona medicală, de partea aceasta de artă, de frumusețe. Însă văd și o persoană foarte sensibilă aici. Poate să fie vorba despre o bucurie în legătură cu planul spiritual, să spun că ți se adeverește ceva ce ți s-a spus cândva, sau rugăciunile tale, meditațiile tale, poate abia acum sunt ascultate. Da? Să vedem puțin 8 de spade, ce vrea să spună, da? Ce vrea să spună 8 de spade. Pisica vrea neapărat să stea aici cu noi. 8 de spade, moartea. Deci cineva e nevoie să se deschidă în fața acestei transformări. Aici discutăm despre o conexiune cu zodia Scorpion, dar și despre un sfârșit și un nou început. Deci e o transformare. Soarele poate să mai vorbească și despre un copil, atenție. Despre un copil sau despre o persoană mai tânără. Hai să vedem, dragii mei, și un mesaj din partea îngerilor pentru tine. Ce trebuie tu să cunoști în acest moment? Care sunt mesajele? Cineva vrea atenție. Cineva are niște traume. Îngerii spun așa: să-ți revitalizezi inima, vindecare. Și avem curiozitate. Învață să fii curios în legătură cu partenerul tău sau să fiți curioși unul cu celălalt, tocmai pentru a întreține cumva acea atmosferă, tocmai pentru a întreține comunicarea. Da? Și ți se mai spune următorul mesaj, că acele cupluri care sunt fericite se înțeleg între ei, deci se înțeleg unul pe celălalt, dau dovadă de înțelegere reciprocă. Și mai este un mesaj și anume separare. Deci separarea nu este sfârșitul, da? Sau nu este un sfârșit, separarea. Și se mai spune să urmezi semnele. Vreau să iau un mesaj din partea acestui oracol pentru tine. Încredere. Primul mesaj a ieșit. Wow! Wow! În primul rând avem încredere. Tu ai nevoie să ai încredere într-o relație, da? Sau într-o relație este importantă încrederea și văd o dragoste adevărată. Dragostea adevărată vine atunci când tu te aștepți mai puțin. Foarte interesant. Foarte, foarte interesant. Yin și Yang. Precum acest simbol, două flăcări conțin un aspect unul din celălalt. Și aici este nevoie să vă completați sau să te completezi cu cineva, să colaborezi.
Hai să vedem, te rog să pui o întrebare și să vedem ce răspuns îți oferă îngerii. Ce răspuns îți oferă îngerii aici? Oportunități, abundență, primul mesaj. Bun. Vei avea multe oportunități care te vor ajuta să ajungi undeva, care îți vor aduce liniștea, recuperarea. Și mai avem mesajul că e nevoie să te uiți către semnele tale sau către semnele pe care Universul ți le oferă. Iar mesajul ăsta este încredere, deci este nevoie să ai încredere în tine, în divinitate, în ceilalți. Cu siguranță, da, văd acest aspect aici, deci e nevoie să ai încredere. Să-ți deschizi sufletul, dacă vrei. Deci aici sunt șanse foarte mari. Dar ți se mai spune următorul mesaj, și anume să ceri ajutor din partea celorlalți. Să ceri ajutor din partea celorlalți. Nu acum este momentul, dar în viitorul apropiat cu siguranță. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Noi vă mulțumim pentru atenție, vă îmbrățișăm cu drag. Dacă v-a plăcut, vă invităm să vă abonați, să apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și la o altă citire sau la un alt număr dacă vreți să mai vizionați. Vă mulțumim pentru că distribuiți videoclipurile, dar și pentru că recomandați canalul persoanelor dragi vouă. Vă îmbrățișăm cu mare drag și vă dorim să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.